Bun venit, o să începem. Intrăm pe... nici tot pe Skyblock. Am făcut niște procurări. Să nu vă spărați. Am murit când aveam un Diamond Pickaxe. Dar până acolo am ajuns, în momentan. Aveam un Diamond Pickaxe. Aveam. Și mă chinui acum să efect încă 2 diamante. Cred că mă iau niște cabel. Nu știu. Nu o să mă întreb. Am nevoie de un seed. Oh, am căzut. Da? Da. Asta e al 6-lea episod. De... Am văzut puțin. Dacă... I don't know. Pickaxe. Bum. Bum, bum. Bum, bum. Bum, bum. Deja apar bucățile. O să opresc eu când o să fac un stack. Până o să fac. Bine, am luat doar 21 și acum mai văd dacă e vreuna pe aici. Da. Am 24. Bun. Ne punem. Să rog. Și încep. Nu ducem și mă. Cred că o să le fac, nu. Da, le fac slaburi. Da, tot. Uitați, cobblestone și dăm. Și luăm la noi doar jumătate. 16. Ne-a dat mai puține. Bă! Direct am murit. Ce bine că mai am 32. Dar tot 16 am. Așa. Și mai am 3. Am probleme. O bucată. Bun, 20. Mm. 16. Bă. Sunt mai cazi. Bum. Bun. Am murit din nou. Da. Aici e capra noastră. Așa. Aici am minat, am minat. Bum. Bum. Uite cum se face. Bum. Eu sunt cel mai bun. Bum. Când ne crește și nouă pepene. Trebuie să pun eu apă și pe aici. Faci pana mea. Bum. Hai să încerc. Dum. Bă, nu! Bă! Sper să n-am făcut nicio porcărie. Bă! Și de unde mai iau eu apă acum? A, da, ce bine că m-am făcut. Dacă nu eram. Da, acum. Cum naibe? Bucket. Gata, în sfârșit. Bum, are nevoie. Da, iar ne-a dat.
Și dacă vreți, nu cred că o să vă placă e de construat. Cred că vă vine să râdeți. Dar cred că o să vă placă. Deja avem 11 bucăți. Ne cam ajunge. Ne ajunge cam așa. Bun. Deci mai avem nevoie de deci, asta lăsă de departe. Asta. 13, bun. Hai să mai încercăm. Bun, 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 bun. Opa. Bun. Wow, e noapte. Niciun mob. Și doar joc pe difficulty. Nu jucam. Nu jucam pe difficulty. Problemă. Problemă. Una, două. Dacă vine vreun mob. Mort. Nu știu de ce am sărit. Aici nu o să vedem niciun mob. Pentru că e capra noastră căcat. Așa o cheam de acum. Căcat cum gândeam și noi ca un căcat. Bă, dacă te pun pana mea, să faci și o grămadă. Mob acolo. Deci acolo al naibii. Să fac mobi. Dar la noi niciun pic. Niciun mob. Dar chiar nu știu ce face. Luăm frângem cu el. Pot ceva care să arde. Dar nici să nu. Bă! Deci ceva, hai să încercăm pe clay. Cum sună? Pe clay. Pe clay. Pe clay. Pe clay. Pe clay. Pe clay să-l punem. Cum sună? Pe clay. Pe clay. Pe clay. Dacă punem două de-astea și dăm să ardă pentru lumină. Sau văd ce fac pentru lumină. Pentru lumină. Bă, turc. Gata. Hai să ne uităm. Nici să nu mai. Așa, arată mai bine. Acum avem lumină. Bă! O da, dacă mai merge îl fut. Acolo e mob. Acolo-s doi. Și o capră. Și a mine. Opă. Asta e pe la mine. Pepene să bag în partea. Să pare. Asta e Pepe. Da, se pare că el nu. Tienjet. Tienjet. Bum. Și sunt de bea în clasa 4. Și niciun sid. Băgăm și toci. Bă, nu mai cade. Te bat. Hop. Hop. Nu! Băi, băgăm și toci. Da, iar stii. Nici mai dau foc. Struci nu asta. Deci luăm
Băi, ce până... Gata, nu mai sunt mobi? Luăm. Băi, și doar e pe difficulty. Mai filmez 3 minute. Cel mai fun. A, da. Bom. Asta aici. Nu așa. Pun acolo. Pun așa. Ca să nici nu cădem. Să nu cădem. Cum să zicem? Ca să nu cădem. Cum să zici, naibii? Bun. Și acum pe aici nu mai avem cum să cădem. Bun. Te apucă. Și trage mă de coaie. Însuși să face zi. Și tu să ajungi cală. Mă duc în sticulă. Uite, mai am aici. 12. Bun. Bă. Cadem proprian. Pun aici. Gata. Am mai făcut. Bun, arată mai bine. Oare cum ar arăta? Băga mea. Deci primul. Al doilea. Bun. Am vreo 6. You can only sleep the night. Bla bla. Hai să ne încercăm să ne facem o căsuță. Nu mă. Că apoi nici nu mai avem. Cădingă, jumping. Cred că faptul că al 6-lea episod. Celelalte n-am făcut intro, din păcate. Și v-am spus în al 5-lea episod. Nu știu dacă o să le pun în părți. Și da, le-am pus pe episoade. Știți de ce? Pentru că părea cam... Nu părea... Nu suna bine dacă puneam... Cum zic eu? Dacă puneam... Mai că... Mă joc.